poți observa și tu că își mănâncă propriile fecale, are o nevoie de probiotic. În evoluția câinelui, când a început să se perinde pe lângă om, câinele mânca fecalele oamenilor. Acestea fiind nutritive pentru el, dar conține și un aport de probiotic. Deci o altă sursă de probiotic pentru câini. Pentru el, ceea ce am expus mai sus, este nutritiv și foarte benefic pentru sănătatea lui. Pentru tine ca om, dacă faci aceleași lucruri, ai un risc să te îmbolnăvești foarte grav. Cele mai bune surse de probiotic pentru câine poți să îi dai kombucha și iaurt. Aceste două sunt cele mai bune surse naturale de probiotic. Desigur, sunt unii oameni care și în zilele noastre hrănesc cu fecale umane câinilor pentru acest aport de probiotic. Dacă vrei să faci această acțiune, este în perfectă ordine, perfect normal pentru el. Desigur, nu este obligatoriu, poți merge chiar cu probiotice și din magazin. Poți cumpăra pastile sau prafuri cu probiotice și să îi le dai. Sunt foarte bune. Important este să aibă aceste probiotice în hrana lui, în tubul digestiv, pentru că dacă nu le are, apar diferite probleme, în special pe tubul digestiv, dar nu numai.